Ok, cool. Suntem live. Salutări tuturor! Eu sunt Izabela Matei, marketing manager optimizor. Îl avem alături pe Lucian Constantin, speakerul nostru de astăzi, DevOps Engineer la Optimizor. Vă mulțumim foarte mult că v-ați înscris la acest webinar. Sperăm să vă fie de folos și mai așteptăm cu acordul dumneavoastră cam 5 minute astfel încât să ne adunăm mai mult și să putem începe prezentarea. Și cât așteptăm, ar fi interesant de văzut din ce zonă v-ați conectat astăzi. N-am scris și eu București. Se aude sacadat la mine? Asta nu e bine. Eu te aud bine. Nu știu cum se aude la restul. La Radu Ah, spune ok. că se aude sacadat. Bianca, mulțumesc de confirmare, spune că se aude bine. Deci, Radu, eventual încearcă să te reconectezi și vedem dacă e mai bine. Avem salutări din Buzău, București, Cluj. Salutări și din Sibiu, Craiova, Suceava. Față de primul webinar pe tema asta, unde cred că majoritatea au fost din București, pentru că a fost live, da, face-to-face. Acum văd că avem și mai mulți participanți din toată Da, țara. a fost un event, că de asta s-au și strâns majoritatea persoanelor din București. Pentru cine nu știe, am avut un eveniment dedicat SharePoint în februarie, dacă nu mă înșel, Lucian, Da, pe pe care data l-am de 12. organizat, da, pe care l-am organizat la sediul Bidnet, unde ne avem biroul. Și am avut într-adevăr destul de mulți participanți. Unii dintre voi presupun că ați revenit, știți despre ce e vorba, că am trimis invitația. Evenimentul din februarie a fost o introducere în lumea SharePoint-ului, în care am vrut să explicăm puțin Lucian să explice că el e mastermind-ul tehnic, să explice bazele și funcționalitățile și pentru că ați cerut mulți dintre voi o continuare și mai multe detalii, am revenit cu acest deep dive webinar în care să mergem puțin mai în detaliu și să poată Lucian să vă arate un demo mai complex și mai interactiv, dar nu mai spun mai multe ca să nu stric surpriza. Să așteptăm până la și 5 sau și 10, Lucian, ce zici? Eu zic și 5, ca să nu-i ținem pe toți ceilalți care au fost prezenți încă de dinaintea orei 11 în lobby. Eu văd că s-au rezolvat problemele de Bună ziua! sonor.
Da, uneori se mai întâmplă în timp să nu cupleze pe sursa corectă audio și dacă nu reușiți să o reglați din setările Teams, cea mai simplă variantă este să închideți sesiunea, să reveniți. Acum sper să nu se întâmple ceva și să fie de la mine la un moment dat. Deci dacă nu mă mai aude nimeni, atunci înseamnă că cu siguranță e de la mine. Sperăm să nu spice curentul. Da, se mai întâmpla ca furnizorul de internet să dea un reset la echipamente în timpul zilei, așa, făceau ei update și Fingers crossed. rămâneam fără net un minut, două. Sper că nu astăzi. Cred că totuși am putea să așteptăm până la și 10 pentru că am mai primit cereri de conectare acum pe mail și pe chat. Deci, Lucian, dacă mai putem să așteptăm încă 5 minute, dacă sunt și restul de acord, lăsați în chat un sunt de acord, nu sunt de acord, facem răscoală. De acord, văd majoritatea. Între timp, aș fi curios câți dintre participanții actuali au fost și la sesiunea din februarie. O, da, chiar Tot ar fi de... așa, Da. am fost, nu am fost, ar fi de ajutor ca să știu câți nu au văzut prima sesiune și eventual cât ar trebui să reiau un pic, da, ca să înțelegeți ce se întâmplă astăzi, da, trebuie să avem câteva noțiuni. Cei care sunteți din localitățile mai îndepărtate, gen Suceava, probabil că nu. Cei care poate sunteți mai aproape de București, poate ați fost. Dar văd că majoritatea au spus Nu a nu. fost. Da. Am văzut și câteva confirmări. Petre, să știi că nu avem sonor la chat, e individual, e în funcție de cum și-a setat fiecare Teams-ul. Poate doar cele de așteptare în lobby să se mai audă. Asta ca să nu uite organizatorul să admită participanții. Dar în rest, mesajele de chat n-ar trebui să se audă. Teams e personalizabil, fiecare și-l poate configura după necesități. Așa că, Petre, vezi din configurările Teams-ului. Gata, am rezolvat că era la mine pe măsură ce scriau oamenii în chat și primeam notificări în Teams, probabil se auzea pe cameră în meeting, dar am oprit notificările. Mulțumesc pentru heads up. Ok, înseamnă că am înțeles eu greșit Cred întrebarea. că am rezolvat. Păi, Izabela, eu
Aș zice că am putea să începem, având în vedere că sunt foarte mulți participanți care nu au fost la sesiunea anterioară, am putea să folosim minutele astea până se conectează și ceilalți participanți, Mhm. să facem o scurtă recapitulare, în așa fel încât să fie clar pentru toți despre ce vom discuta astăzi. Ce zici? Sigur. Ok, hai să începem. Oricum trebuie să reiau prezentarea, da? Bună tuturor, eu sunt Izabela Matei, marketing și sales manager optimizor. Mă bucur foarte mult că ați acceptat invitația noastră de a participa la webinar. Sperăm să vă fie util. Eu știu sigur că informația e foarte bună și foarte utilă, dar e ca și cum ne lăudăm singuri, așa că o să vă las pe voi să trageți la final concluzia. Mă bucur foarte mult să văd că sunteți aici într-un număr atât de mare. E o reușită personală, să zic așa. Um, Ca structură, prima dată Lucian va trece prin prezentarea din PowerPoint, pe care o va intercala cu demo-ul pe care l-a pregătit pentru astăzi. Îl las pe el să spună mai multe, dar veți vedea că e foarte, foarte interesant. Veți vedea live ce se întâmplă într-un intranet de SharePoint. La final, vă vom prezenta pachetele de SharePoint intranet pe care le-am creat, le-am definitivat luna aceasta. Sunt trei pachete pentru trei tipuri de nevoi. Și avem și o sesiune dedicată de Q&A, unde dumneavoastră ne puteți lăsa întrebările sau nelămuririle, iar Lucian, expertul nostru, va putea răspunde live. Lucian este DevOps Engineer la Optimizor și astăzi va fi speakerul nostru. Mulțumim, Lucian, că ai pregătit prezentarea și demo-ul. Și cred că voi încheia aici și îl voi lăsa pe Lucian să preia. Bună, Izabela, bună tuturor! Mulțumesc pentru invitație și mulțumesc de asemenea și colegul meu Cătălin care s-a ocupat de partea asta din spate de pregătirea infrastructurii. Mie mi-a revenit rolul cel mai simplu doar de a vă prezenta informația și de a vă arăta câteva mici artificii. Dar haideți să trecem la treabă pentru că am înțeles că o mare parte dintre voi nu ați fost prezenți la acea sesiune din februarie, care a fost și parțial online, dacă mi-aduc aminte, și am avut câțiva participanți, dar a fost cu o prezență mai mult fizică și acolo am făcut câteva demonstrații inițiale, astăzi încercând să ajung la niște informații mult mai detaliate. Ca să fie clar pentru toată lumea despre ce este vorba, despre ce vom vorbi, cum puteți să folosiți la maxim licențele de SharePoint pe care le aveți deja în cadrul companiei voastre, pentru că acest instrument este cel mai potrivit instrument pentru trei activități importante în cadrul companiei. Pentru partea de gestionare a documentelor, pentru partea de colaborare și, nu în ultimul rând, pentru partea de comunicare. A zice că partea de document management și collaboration ar fi una singură, da, se pot combina, dar trebuie să facem cumva și noi vom insista pe această diferențiere între colaborare și comunicare, pentru că o să vedem imediat și de ce acest lucru. Pentru cei care nu au fost la sesiunea anterioară, dați-mi voie să vă prezint câteva dintre componentele cheie prezentate atunci. O mare parte dintre ele sunt extrem de ușoare, mulți dintre voi, chiar dacă n-ați participat, le cunoașteți. Adică nu cred că un site SharePoint mai are nevoie de o descriere. Este bine cunoscut că este ca orice alt site public pe care ați mai navigat în ziua de astăzi. Este mai degrabă un container, dacă vreți, în care se regăsesc toate celelalte elemente cheie, adică pagini, liste, informații, dar și documente pe care un utilizator le poate folosi. De ce este important acest site? Pentru că de aici pleacă totul, și partea de securizare și distribuirea informațiilor.
Ce este o pagină? Iar, nu are nevoie de foarte multe explicații. Este acel ecran cu imagini, cu texte, cu linkuri compuse din așa numitele web part-uri în SharePoint, acele mici piese de Lego, dacă vreți, prin care vă organizați informația. Acele web part-uri sunt elemente dedicate pe care le puteți folosi foarte ușor. De exemplu, un web part pentru imagini, un web part pentru text, un web part pentru conținut video. Ce mai conține un site? Biblioteci de documente. Dacă este un site de colaborare, cu siguranță veți folosi foarte mult biblioteca de documente, dar și pentru un site de comunicare veți folosi acea bibliotecă de documente, pentru că vor fi cu siguranță documente publice pe care vreți să le partajați cu întreaga companie. Pe partea de colaborare veți partaja documente doar cu membrii echipei voastre. Asta e diferența principală între cele două mari direcții, colaborare și comunicare. Plus liste. Un element cheie, spuneam că aceste liste SharePoint sunt similare cu fișierele Excel. Cu siguranță ați lucrat în fișiere Excel. Cu ce diferă față de un Excel obișnuit? Cu partea de securitate, în primul rând, pentru că aici puteți să dați drepturi diferite la nivelul acestor liste, în așa fel încât să existe persoane care doar se uită la informații, altele pot și modifica acel conținut. Iar pe baza tuturor elementelor din SharePoint puteți să creați și automatizări. Da? În special aceste liste SharePoint sunt folosite destul de des în zona de automatizare. Ca și capabilități principale, în SharePoint, spuneam pe cele două mari direcții, colaborare și comunicare, avem, în primul rând, pe partea de colaborare, posibilitatea de editare simultană în real time, adică așa numitul co-authoring, cum zice Microsoft, când mai mulți utilizatori pot intra pe același document și pot face modificări față de ce se întâmpla înainte, unde dacă era deschis un document, doar acea persoană putea să lucreze în documentul respectiv. Ce mai aveți? Versionarea automată. Un mecanism de identificare a modificărilor făcute la nivelul documentului, da? Cine ce a modificat de-a lungul timpului, în așa fel încât pot să revin sau să revăd oricând o versiune anterioară dacă este nevoie. De asemenea, pe partea de colaborare avem așa numitele team sites, site-uri dedicate echipelor, de obicei create pornind din Teams, aceasta fiind interfața obișnuită la nivelul colaborării între echipe, față de communication sites, da, care sunt specifice platformei de comunicare. În zona de comunicare, pe lângă aceste site-uri dedicate comunicării, în care un departament poate să comunice informații la nivelul întregii companii și tuturor celor interesați, avem diverse componente, cum ar fi știri. Aceste știri o să vedeți cum pot fi preluate automat din diversele subsite-uri, în așa fel încât să ruleze într-un fel de carusel și să informeze angajații foarte rapid. Avem din nou web parts-uri specifice care ne permit diverse interacțiuni și, evident, partea de branding, pentru că imaginea companiei este importantă. Dacă sunt, nu știu, elemente neclare pe parcursul prezentării, rugămintea este să îmi spuneți și fie în chat, numai că acolo dacă apar foarte multe întrebări s-ar putea să le mai scap, puteți să folosiți secțiunea de Q&A în așa fel încât să putem să răspundem în mod organizat la acele întrebări. Acestea fiind spuse, haideți să trecem la acțiune. Spuneam că astăzi intrăm cumva în detaliu cum să vă creați o structură
performantă de intranet. Cum porniți de la conținutul existent, cum pregătiți structura logică și după aceea cum vă bucurați de noul format. Și am pregătit un site aici. Mai întâi acesta, aveam două browsere deschise. Astăzi voi juca două roluri. Un rol de administrator, aici sunt conectat cu contul meu. Și o să vedem și celălalt site în care impersonez rolul unei colege, da, este managera de vânzări. Dar deocamdată, haideți să vedem de unde plecăm. Sunt situații în care fie o companie mică, fie una în plină dezvoltare, are niște licențe de SharePoint și primul lucru pe care îl vom face, primul lucru firesc pe care îl vom face este să migrăm resursele locale în această variantă online pentru a putea folosi partea de colaborare foarte ușor. Și ce se întâmplă? De obicei, fișierele stau local pe un file server. Și aici există o structură destul de stufoasă. Vedeți aici o listă lungă de foldere în care fiecare departament și-a creat foldere și subfoldere și subfoldere și așa mai departe. Informația fiind poziționată aici, dar destul de greu de regăsit, deși aveți bara de search pe care Microsoft a dezvoltat-o din ce în ce mai bine și puteți să faceți căutări în tot portalul respectiv. Dar una din probleme aici ar fi faptul că ne bazăm pe comunicarea obișnuită pe e-mail, aici fiind mai degrabă un portal de colaborare, unde partajăm documente. O altă problemă la care se va ajunge destul de repede este faptul că, din punct de vedere al securității, vom avea probleme pentru că e posibil ca anumite foldere să fie partajate și cu persoane din afara echipei respective. De exemplu, un utilizator din departamentul HR s-ar putea să fi partajat, un folder cu persoane din afara departamentului, fără să-și dea seama că acolo avem documente confidențiale. Și nu mă înțelegeți greșit, nu înseamnă că nu este ok această structură, dar cu toții pornim cu ce se poate face cel mai repede, da, inclusiv eu acum mulți ani de zile aș fi creat o astfel de structură, pentru că mi se pare simplă și e funcțională până la un anumit punct. Da, atâta timp cât în cadrul companiei cu un număr suficient de mic de angajați se descurcă angajații, este soluția perfectă. Chiar dacă aici, de exemplu, aș putea să vizualizez documentele fără să mai văd neapărat folderele, vreau să caut rapid un document, da, s-ar putea să nu fie tocmai o soluție potrivită. Și ce veți vedea astăzi? O soluție pentru o companie mai mare. Am inventat aici un demo cu ajutorul colegului meu Cătălin. De fapt, el a dus greul configurării site-ului pe care urmează să-l vedeți. Și OptiDemos, o subsidiară a companiei Optimizor, cu 200 de angajați, a pornit cu o astfel de structură simplă care s-a complicat din ce în ce mai mult. Și ne-am dorit să rezolvăm câteva probleme. De exemplu, eliminarea comunicării pe e-mail, o colaborare mai bună pe documente și reorganizarea intranetului în așa fel încât să nu fie doar funcțional, ci să arate și bine. Și atunci, ce putem să facem este să creăm un portal în care să plecăm de la așa numitul root site. Ăsta este site-ul cel mai important, cel care îl accesați în momentul în care deschideți aplicația SharePoint și veți regăsi acest site întotdeauna în zona asta de meniuri din partea stângă, în Global Navigation. Da? Primul link va fi acest root site. Veți vedea imediat că pe măsură ce navigăm în diversele subsite-uri,
fie din meniul acesta lateral, acest meniu global, dar putem să ne folosim și de o replică mult mai detaliată a acestui meniu în partea asta superioară. Ăsta e avantajul acestui root site sau primul avantaj ar fi că este un agregator de informații, da, de comunicare, în primul rând, a tuturor subsite-urilor din cadrul companiei. Și ca să înțelegeți cum s-a ajuns la această structură sau de ce este importantă această structură, voi reveni puțin la prezentarea PowerPoint. Am văzut conținutul inițial. Ce ar trebui să facem în următorul pas? Să ne pregătim structura logică, adică să ne gândim foarte bine cum organizăm informația pe departamente. Aici avem acest site principal. O să încerc să fac un zoom in puțin. Sper că se vede destul de bine. Mi-a fugit mouse-ul. Da, deci avem acest root site, cum se mai numește, optidemos.sharepoint.com. Are și o denumire pornind de la numele companiei, .sharepoint.com, domeniul specific Microsoft. Ușor de reținut, dar îl regăsim, spuneam, în acel meniu global. După care, în funcție de situație, s-ar putea să fie nevoie să ne organizăm pe departamente multiple sau chiar în cadrul unui departament, cum vedeți aici în partea dreaptă jos, departamentul IT are un subsite, un proiect mai degrabă de cyber security. Și atunci e nevoie să ne gândim la toate aceste mici aspecte ca să știm cum vom crea aceste site-uri și subsite-uri. Pentru că ce se va întâmpla mai departe? Vedeți toate aceste bulinuțe mai mari pe lângă home site sunt așa numitele hub-uri. Sunt concentratoarele de informații din orice alt subsite în cadrul departamentului IT. De exemplu, subsite-ul Cyber Security va avea informații publice, comunicări care vor fi agregate la nivelul site-ului de IT ca și hub și aceste informații vor fi agregate mai departe la nivelul site-ului principal. Deci, pornind de la un astfel de site mic, informația se va duce către hub-ul departamentului, care după aceea va transmite informații mai departe către acest root site. Ce mai vedeți în jurul fiecărui hub? Pagini de conținut. Dacă ne uităm la o altă poză puțin mai detaliată, aici am luat un singur departament, veți observa diversele elemente componente. Va trebui să ne gândim structura de știri, pentru că sunt web part-uri specifice care pot prelua din lista de știri un număr de informații și aceste știri se vor rula automat pe măsură ce trec de o anumită dată, da, sau apar altele noi știri, vor fi publicate primele. Vom putea să avem o structură foarte bine organizată de documente. Și aici, atenție, sunt documentele publice pe care departamentul de marketing le prezintă întregii companii. Da? Discutăm și despre site-ul de colaborare, unde acele documente sunt private, vizibile doar pentru membrii departamentului respectiv. Putem să avem o listă de evenimente. Ce este interesant că aceste evenimente, pe măsură ce trec, da, o dată de participare, da, de organizare, cum s-a trecut de data respectivă, acel eveniment este arhivat. Vom putea vedea toate evenimentele, lista de-a lungul timpului, dar în atenția noastră vor fi prezentate doar evenimentele curente. Ce urmează în următoarele 30 de zile, evident putem să filtrăm noi pentru perioade mai lungi. De asemenea, putem să venim cu informații media. Putem să avem în stream filmulețe pentru instruire, pentru prezentare, pentru orice aveți nevoie în cadrul departamentului respectiv. Și, evident, ce vedeți aici cu verde sunt paginile de informare. Aceste pagini cu conținut de obicei static,
poate sunt proceduri de lucru, sunt, nu știu, referințe către diverse informații pe care utilizatorii le pot consulta sau căuta oricând au nevoie. Este mai degrabă o bază de date de cunoștințe a departamentului respectiv, publicată pentru utilizare la nivelul întregii companii. Și toate aceste departamente, da, sunt în acest mod definite în structura aceasta mai mare. Asta ca să înțelegeți ce s-a întâmplat cu vechiul site și cum a fost organizat acum în noua formă. A apărut o întrebare între timp de la Petre, cum s-ar putea realiza un home site la nivel de companie care să conțină toate site-urile, așa cum este evidențiat în schema grafică. Păi, asta o să vedeți imediat, este acel hub, dacă vreți, principal și va fi după aceea definit ca root site, în așa fel încât de acolo să pornească totul. Cum se creează un hub? Ca orice alt site obișnuit, trebuie o bifă suplimentară. Am făcut această demonstrație în sesiunea trecută. Dacă avem timp, poate mai reiau un pic această demonstrație. Și haideți să vedem acum la ce s-a ajuns. Da? Am trecut la acest portal creat în cadrul companiei și spuneam că avem acest global menu care ne permite atât organizarea pe topicuri, aici în zona de reference pages, mă interesează o anumită informație și aș putea să selectez direct din acest meniu, fără să mă intereseze pe ce site SharePoint se află informația. De exemplu, sunt un nou angajat, dacă voi selecta acest newcomer, voi ajunge pe site-ul Departamentului de Resurse Umane, în care mi se spune bun venit în echipă și am procesul de onboarding pe care va trebui să-l urmez aici. Pot să revin oricând la site-ul principal, fie din meniul, spuneam, din partea stângă a ecranului, fie din acel top meniu care s-a modificat acum specific subsite-ului de resurse umane. Da, voi reveni la pagina principală. De asemenea, ne putem organiza și pe departamente și avem aici un meniu care ne permite să ne ducem, dacă știm ce dorim sau către ce direcție vrem să navigăm, către departamentul de resurse umane, către departamentul de vânzări, servicii digitale și așa mai departe. Deci aș fi putut să ajung la aceeași pagină, navigând mai întâi în departamentul de resurse umane. Aici am iar tot felul de informații specifice și aș putea să accesez acel link de integrare pentru cei proaspăt veniți în echipă. Deci pare o informație redundantă, dar ajută utilizatorul să o regăsească indiferent de calea pe care dorește să o urmeze. Ce este important la un astfel de site bine organizat și structurat? Avem, în primul rând, în partea dreaptă a ecranului, vedeți aici un meniu vertical în care putem să regăsim informații mai importante. Cei care au drepturi administrative pot stabili ce ar trebui să apară pentru cei care vizitează această pagină în topul listei. De exemplu, avem un sondaj anual de satisfacție a angajaților care expiră pe 31 august și ar trebui să participăm, da, să vedem despre ce este vorba. Avem aici conținut, vedeți, organizat frumos, în așa fel încât inclusiv cu integrările suplimentare specifice, ce vedeți acum mai jos este o integrare cu Microsoft Forms, unde angajatul poate să completeze acest sondaj anonim și să răspundă la diversele întrebări. Da? E un form în mai multe secțiuni, da? Sunt la pagina 1 din 8, nu o să completez tot formularul acum ca să nu pierdem timp. Da, deci pot să navighez foarte ușor în toată această structură. De asemenea, tot pe acest meniu puteți să
stabiliți, de exemplu, diverse componente, diverse web parturi care să vină cu informații suplimentare, cu anunțuri. Avem în partea de jos, haideți să ne mutăm în partea centrală și să o luăm iar în mod organizat de sus în jos. Avem așa numitul Hero Web Part care ne va promova diverse informații. Aici, pentru că tot urmează Paștele, da, avem informații despre mini-vacanța de Paște din acest an, care iar ne redirecționează către site-ul de resurse umane, dar aici putem să vedem și cine a publicat anunțul și despre ce este vorba. Anunț, scuze, o informare. Putem să revenim la, alte documente. Este acest Awards Night, unde vom celebra excelența împreună. Se vor da niște premii în cadrul companiei, cum se desfășoară nominalizările, care este programul, care este locația, cu direcții către eveniment, cum obținem parcare și așa mai departe. Da? Și butonul de înregistrare ca să putem să ne înregistrăm și noi. Deci pot să regăsesc informațiile importante în partea de sus a paginii. După care, știri. Și aici ce este important, că acest root site este un hub care agregă informații din cadrul tuturor celorlalte departamente conectate aici. Și vedeți știri din site-ul de IT, servicii digitale etichetat aici. Avem știri din site-ul de resurse umane cu sondajul de satisfacție. Iar aceste știri se vor rula ca într-un carusel. Dacă vrem să vedem toate știrile, putem să apăsăm butonul See All și vedem inclusiv știrile arhivate. Aici o să vedeți o listă mult mai lungă, inclusiv știri de bun venit pentru noi membri a echipei. De exemplu, avem un nou angajat, Vlad Tudor, unde Departamentul Resurse Umane anunță diverse informații și a primit aici niște like-uri, câteva mesaje, comentarii de bun venit. Deci se poate interacționa foarte ușor la nivelul acestor informații. Ce mai avem? Dacă revin iar la pagina principală, avem evenimentele. Avem un eveniment chiar și pentru copii, da, Iepurașul Corporate, care va fi pe data de 11 aprilie. În ce locație? Da, poate fi adăugat ușor în calendar și așa mai departe. Deci acest root site este cel care vă prezintă prima pagină cu tot ce este mai important în cadrul companiei și preia informații din toată infrastructura companiei. Da? Puteți să puneți un astfel de web part în care să prezentați chiar organigrama companiei sau web parturi care afișează evenimente și știri. De asemenea, ce mai este important, că cel de-al doilea nivel de meniuri, vedeți aici în partea de jos, pe lângă meniul pe care vi l-am arătat în partea de sus, mai aveți un meniu în partea de jos, specific acestui portal. Da? Fiecare hub are de asemenea conținut propriu. Și tot acest conținut poate fi organizat în așa fel încât să depindă de persoana care vizitează site-ul respectiv. De exemplu, secțiunea asta de echipe în Teams, mie mi-afișează doar software development. Dar dacă mă duc în celălalt cont, da, al colegii mele, Adriana Stoica, este un cont de test, da, deci ce vedeți sunt totuși personaje fictive, noi am spart contul colegii sau nu i-am cerut acordul să mă conectez. Ce va vedea colega în partea de sus, la echipe în Teams, este membră a echipei de vânzări și vede doar echipa de vânzări. În așa fel încât fiecare angajat să poată să acceseze doar informația de care are nevoie. Aici, ca administrator, eu pot să pregătesc toate aceste meniuri, de asta am butonul Edit aici, și pot să editez zona asta de navigare, în așa fel încât vedeți că sunt definite mai multe echipe în Teams, doar că
aceste echipe au fost targetate către audiența corespunzătoare. Vor vedea linkul de finance doar membrii echipei de finance. Da? Cei de marketing vor vedea marketing. Cei care sunt în echipe multiple, evident, vor vedea toate echipele la care sunt asignați. Și ăsta este punctul de pornire pentru site-ul principal. După care spuneam că avem departamentele și o să mă duc către departamentul de IT, că tot fac parte din departamentul tehnic, unde aici puteți să aveți o pagină de prezentare a echipei, cu poze, dacă este cazul, cu știrile specifice acestui departament. Vedeți, campania asta de phishing este specifică departamentului IT, dar a fost preluată și pe acel root site. Deci, oriunde aș fi, dacă este o știre importantă, o pot vedea și un administrator poate stabili în ce condiții aceste știri pot fi preluate pe celelalte agregatoare. În așa fel încât să pot să regăsesc ușor informația. Acum, în interiorul acestui site am acces la diverse alte meniuri, spuneam acest meniu de nivel 2, în care pot să accesez diverse resurse, documente, dacă este cazul. Nu uitați că aici nu sunt informațiile legate de colaborare, da? Vorbim deocamdată de un site de comunicare. Și aș putea, ca utilizator care nu sunt neapărat membru al echipei de IT, atenție, să văd aceste informații. Da? Site-ul de comunicare este pentru toată compania, nu doar pentru membrii echipei de IT. Și aș putea, de exemplu, ca utilizator mai necunoscător, să mă duc la zona de întrebări și răspunsuri obișnuite și să văd cum aș putea să mă descurc singur. De exemplu, cum instalez aplicația Microsoft 365 pe telefonul meu. Dacă nu mă descurc nici cu aceste informații, tot din site-ul de IT pot să apelez la zona de Help and Support și este un team. Deja mă va redirecta către aplicația Microsoft Teams. Acum, pentru că am și aplicația instalată, pot să-i spun Open ca să deschid aplicația și am intrat în zona de suport, da, în care echipa de suport îmi spune cum să solicit asistență eficient. Da? O descriere clară, ce dispozitiv, când a apărut problema, ce am încercat deja și nu mi-a ieșit, cât de urgent este și pot să pornesc un nou post în care să spun am nevoie de ajutor, astea sunt, da, pot să iau cu copy-paste informațiile de aici și să le pun în mesaj, în așa fel încât să pot să adaug descrierea curentă, am o problemă cu imprimanta, etc. Nu o să mai stau să completez informațiile aici, e doar o idee. După ce am pus un subiect, am postat mesajul, colegii din departamentul de suport vor interveni și mă vor ajuta. Și mai departe putem să comunicăm pe Teams. Dacă tot am ajuns la Teams, da, pot să vă arăt și un pic zona de colaborare. Da, pentru că spuneam, avem două direcții importante, comunicare, și ați văzut asta în site-urile SharePoint, și colaborare, pe care de obicei o veți folosi în Teams. Și ce este important de știut, că cel mai simplu este, dacă vreți să colaborați, să creați o echipă. Aveți în Teams opțiunea de Join or Create Team, dacă aveți și drepturile, da, permisiunile necesare. Create Team. Când e vorba de colaborare, da, poți să creezi o echipă direct de aici, să adaug membrii și așa mai departe. Nu o să pierd timpul ca să creez o echipă nouă, o să folosesc din echipele existente. De exemplu, pentru echipa de software development, am aici informațiile organizate în canale de discuții. Aici n-am mai creat și canale suplimentare de discuții, dar aș putea să adaug foarte ușor un canal de discuții pe proiecte. Avem un proiect nou, aplicație concedii, de exemplu,
Trebuie să creăm o aplicație de concedii la nivel de companie și aici aș putea să discut cu colegii din cadrul echipei doar pe baza acestui proiect. Ce e important de știut, în momentul în care creați un team, se generează un site SharePoint în spate dedicat colaborării. Mai creați un canal nou de discuții, se vor crea foldere necesare în site-ul SharePoint respectiv. De exemplu, aici aș putea să mă duc la zona de fișiere, fiind un canal nou, evident că nu am încă conținut aici, dar aș putea să aleg opțiunea, unde este, trebuie să se provizioneze site-ul, de deschidere a site-ului în SharePoint. Da, în momentul de față e prea nou acest canal, o să mă duc la canalul general și se pare că nici aici, scuze, în Files, aici aș putea să deschid zona asta de colaborare în SharePoint, dacă prefer SharePoint-ul, dar pentru colaborare prefer Teams-ul. Și vedeți că în spate, de fapt, este un site SharePoint care nici nu știam dacă se numește SEC M365 Software Development. Nu contează numele site-ului, ce contează este că puteam să colaborez foarte ușor acolo cu membrii echipei. Voi reveni la site-ul principal. Și, de exemplu, dacă de data asta vreau să mă duc repede către departamentul de HR, aici vedeți că se schimbă interfața, am iar diverse informații publice pe care departamentul HR dorește să le transmită întregii companii și vedeți diverse știri, îmbunătățiri ale pachetului de beneficii medicale, mini-vacanța de Paște, da, informație pe care site-ul root a preluat-o automat, plus multe altele. Cum vă organizați astfel de pagini? Păi, dacă editez această pagină, o să vedeți acele elemente componente de care povesteam la începutul sesiunii. Aveți zona asta de toolbox, pentru cine n-a mai folosit-o niciodată, cu așa numitele web part-uri. Vreau să scriu ceva text, voi avea nevoie de acest web part pentru text. Vreau să inserez o imagine, voi insera un web part specific. Da? Și aveți o grămadă de, le comparam eu cu bucățele de piese Lego, care vă permit să asamblați pagina exact așa cum vă doriți. Și aveți integrări cu Microsoft Stream. Aveți integrări cu Viva Connection, cu Viva Engage, aveți integrări cu Power BI sau cu Power Apps, Power Automate. Deci puteți să aduceți aproape orice fel de conținut în pagina voastră, după care poate o salvați, o închideți și continuați editarea și în altă zi, pentru că aceasta este o muncă destul de anevoioasă, să pregătiți tot conținutul și la final doar o republicați. Eu n-am făcut modificări, pot să-i dau și republish. Puteam să dau doar save and close și atunci, dacă aș fi făcut modificări, nu erau vizibile pentru ceilalți colegi până nu erau gata de publicare. În așa fel încât, când am ajuns la momentul potrivit, să transmit informațiile corecte către toți angajații. Ce mai avem? Avem integrări cu aplicația cu Power Apps. Da? Dacă aveți astfel de aplicații sau puteți să achiziționați astfel de aplicații, puteți să ajungeți să folosiți SharePoint ca și bază de date, de exemplu, liste SharePoint care stochează informații pentru zilele libere, de exemplu. Pot să mă conectez ca și angajat
și pot să văd ce cereri de concediu am trimis până acum, câte din ele au fost aprobate, dacă am cereri respinse sau încă am cereri în așteptare. Pot să creez o cerere nouă foarte ușor, alegând și tipul de solicitare, nu știu, dacă plec în vacanță sau lucrez de acasă, nu știu, azi creez. Și asta are în spate o automatizare, Lucian, nu? Exact, Basically, poți să ne spui cum aici, sunt conectate și care e facilitatea SharePoint și Power BI, Power Apps? sigur că da. Dacă mă duc aici, e un site ascuns pentru că angajații vor avea acces doar la aplicație, baza de date, dacă vreți, să-i spunem așa, acest site care nu arată neapărat bine, pentru că este doar pentru partea de conținut, aici are acele liste SharePoint specifice. De exemplu, am o listă care gestionează ce tipuri de zile ar trebui prezentate în aplicație. Am lista de utilizatori, am lista de drepturi, da, pe ce an, câte zile are dreptul să-și ia utilizatorul. Am o listă cu calendarul sărbătorilor legale în așa fel încât să se scadă acele zile din zile solicitate și, evident, lista în care ajung aceste cereri. Și am trimis mai devreme o cerere de work from home, da, astăzi lucrez de acasă, care a fost deja înregistrată aici. Ce se întâmplă acum? Un proces de automatizare din spate a preluat această nouă înregistrare de aici și a trimis-o managerei. Da, am ales aici acest cont unde managera mea poate să vadă informația și în Outlook sau poate să deschidă aplicația de concedii și să vadă informația acolo. Aici, ia să vedem. Scuze, m-am tot jucat și în momentul de față, pentru că n-am vrut să fac prea mult switch între aplicații, mesajul care ar fi trebuit să ajungă la manager ajunge tot la mine, fiind o aplicație demo. Da, cam așa ar trebui să arate. Deci, basically, eu ca angajat intru în platforma de colaborare internă, De comunicare, de de unde pot comunicare. să ajung la aplicația care îmi permite să comunic că urmează să lipsesc, da, pentru o perioadă de timp. Și practic așa sunt conectate SharePoint cu funcționalitatea asta de automatizare din Power BI, dacă am înțeles bine. Power Automate este cea Power care Automate. trimite solicitarea către manageră, adică avem aici prea multe mesaje de panare. Da, ăsta este mesajul pe care îl primește managerul, da, de solicitare zile libere, ce tip, cine și care este subiectul. Și managerul poate să aprobă sau să respingă informația respectivă. Deci este un proces declanșat automat cu Power Automate în spate. E o integrare cu Power Automate. După ce managerul aprobă, ar trebui să se și vadă numai puțin. Da, am și primit mail-ul. Acum vedeți mail-ul ca și angajat, că cererea mea a fost aprobată de manager și apare tot numele meu pentru că, spuneam, aplicația este într-un mod de depanare acum. Mail-urile nu ajung unde trebuie. Am uitat să scot bifa de debugging ca să ajungă la Adrian. Dar dacă intru în aplicație, pot să mă duc aici în departamentul de vânzări, că ăsta e specific acestui utilizator.
Aici partea de concedii e un pic mai rafinată, adică am atât aplicația de concedii, iar managera poate să intre și să se conecteze, de exemplu, ca manager de data asta, ca să vadă solicitările în curs și vede cereri de aprobat și poate să aprobe sau să respingă. Mai sunt câteva cereri în așteptare aici, altele aprobate. Dar poate să vadă și soldul zilelor. Aici avem o integrare cu Power BI atât direct în aplicația Power Automate, aplicația de concedii. Asta ca să ajutăm utilizatorul să nu comute între toate aceste ecrane și acest raport, ce este interesant, că este filtrat automat în funcție de persoana care se uită la el. Adică un manager va vedea toți angajații din subordine, dar departamentul HR ar vedea toți angajații aici. Și am mai făcut și o integrare direct în SharePoint, că poate nu mă interesează, dar am aprobat pe e-mail, că mi-a fost mai la îndemână, poate chiar și de pe telefonul mobil, că acele acțiuni sunt disponibile pe orice device. Pot să văd acel raport într-o variantă mult mai clară. Și aici, toți membrii departamentului Sales, da, vor vedea raportul ăsta de concedii. Eu, dacă aș intra aici, aș fi văzut doar raportul meu. Da? Daniel Mihai, un alt coleg, ar fi văzut doar linia corespunzătoare lui. Aici, pentru că sunt cu rolul de manager, văd pe lângă informațiile mele ca manager, da, și cele ale membrilor echipei. Și oricând aș putea să mă duc, de exemplu, în Power BI să văd detalii pentru cererile respective. Ce tip de cerere, da, dacă era de tip vacanță sau deosebite, sau ce cereri au fost, nu știu, sunt încă în așteptare, ca eventual să le aprob. Aici au fost niște integrări cumva 3 într-1. Power Apps, Power Automate și Power BI. Asta ca să fac cumva o paralelă și cu ce povesteai mai devreme, faptul că cei care doriți să treceți la acțiune, vă descurcați, puteți să vă reorganizați un pic mai bine partea asta de intranet, dar cei care aveți nevoie de ajutor, Izabela a pregătit alături de colegii mei 3 pachete în care pachetul esențial vă poate ajuta să creați rapid site-ul acela root, unde să stabiliți cine ce poate să acceseze, un ghid și integrarea cu Viva Connections, apropo, din viteză am Basically, noi uitat. le creăm pentru voi, adică pachetul Essentials înseamnă că oferim un intranet SharePoint cu o structură predefinită, ușor de folosit, care vine la pachet cu mai multe lucruri. Nu le creați dumneavoastră, le creăm noi la îndrumarea și în funcție de nevoile companiei. Corect, da. Spuneam și pentru cei care se descurcă mai ușor, poate au deja cunoștințe în zona asta și încă nu v-ați reorganizat, da, poate este momentul. Dar dacă vreți să o faceți mai repede, apelați la pachetele pregătite de noi. Și uitasem să vă arăt și Connections, care e integrat în pachetul Essentials. Aici ce aveți? Toate știrile, dar reorganizate specific utilizatorului. Vedeți din nou știrile care rulează aici într-un carusel, pe care utilizatorul le poate consulta și când va face click pe una din știri, va fi direcționat către site-ul respectiv, de unde poate consulta știrea întreagă. Are o secțiune de dashboard. Aici informațiile vor fi configurate conform utilizatorului. Dacă are activități de desfășurat, dacă are aprobări în așteptare, dacă se lucrează cu aplicația Shift, de exemplu, și trebuie să intre în tură.
Da, deci Viva Connections permite reorganizarea automată a conținutului existent la nivel de organizație într-un mod mult mai facil, personalizat pentru acel utilizator. După care, pachetul Advanced, pe lângă acest site root, vă putem ajuta să creați rapid încă 5 hub-uri, da, departamentale sau hub-uri și sub-hub-uri, sub-site-uri, în care să vă puteți organiza mult mai bine informația. Cum în departamentul IT, în schema de mai devreme, vă arătam un sub-site specific unui anumit proiect. Și aici vă ajutăm să creați și o automatizare, adică în Power Automate să trimiteți, nu știu, mail-uri automate după anumite criterii. Dacă aveți o listă de, nu știu, potențial clienți sau, nu știu, vă gândiți ce anume v-ar interesa pe partea de automatizare. Iar pachetul cel mai complex este cel premium, unde vedeți cum vă ajutăm la integrări cu Power Apps. Un exemplu a fost de aplicație de concedii sau integrări cu Power BI, cum să integrați Power BI în portalul SharePoint în așa fel încât să puteți prezenta rapoarte către membrii echipei, cum să securizați acele rapoarte în așa fel încât fiecare să vadă doar ce trebuie să vadă. Sau integrări cu Stream, aplicația Microsoft care vă permite să folosiți conținut video și de asemenea cum să customizați partea asta de search, pentru că orice hub, da, va prelua automat informații din celelalte site-uri, sub-site-uri, dar un alt element avansat pe care nu l-am povestit pe partea de documente este că ați putea să creați așa numitele metadate. Povestisem eu în sesiunea din februarie, dar dacă revin rapid la un site, haideți să mă duc la departamentul de resurse umane și aici dacă m-aș duce în zona de documente, erau pe undeva partea de jos, aș putea să mă folosesc de metadate, adică să adaug atribute suplimentare la nivelul fișierelor. Aici am direct prezentarea. Mă rog, e un conținut generic deocamdată. Trebuia să mă duc direct la secțiunea de documente, scuze. Și pe lângă lista obișnuită, da, nume fișier, extensie, puteți să adăugați coloane suplimentare, cum ar fi, nu știu, departamentul care a emis acel document, pentru cine a fost emis documentul, pentru ce alt departament sau ce categorie de utilizatori, în așa fel încât partea asta de customizare a search-ului de care povesteam în pachetul Advanced să vă ajute în momentul în care căutați o informație, nu știu, în această bibliotecă presentation, să vă ajute cu un meniu suplimentar în care puteți să bifați diverse opțiuni care să vă permită să stabiliți pe baza căror criterii vreți să filtrați acele documente. Doar pentru, nu știu, o anumită categorie, subcategorie și aceste metadate vă vor ajuta să identificați mult mai ușor documente.
Adică e un meniu de search, o opțiune de search mult mai avansată și mult mai țintită decât ce am putea avea, de exemplu, într-un Google Drive sau în documentele din laptop pur și simplu. Pe lângă faptul că toată lumea are acces la documentele astea, e mult mai ușor să găsești un anumit document în funcție de omul care l-a creat sau data la care a fost creat sau tipul de document și nu ne mai batem capul, nu mai pierdem timp căutând prin fișiere, prin foldere de bezmetici. Exact. Și am revenit pe vechiul site, că aici apărea zona asta mai clară de filtrare, unde aș putea să filtrez pe baza cuvântului cheie căutat în site-uri, fișiere, imagini și se extinde zona asta aici cu Power BI, dacă este cazul, cu categoriile și subcategoriile de care am eu nevoie. Da, apar drop-down-uri specifice de unde pot să aleg și criterii personalizate de noi, așa cum ne dorim noi, nu cum le-a organizat automat Microsoft. Uh, Lucian, am terminat cu partea de demo și prezentare. Uh, Mai e Da, ceva? ar mai fi câteva demonstrații, vedem, zic eu, pentru că am ajuns la 12 și 5, ce întrebări mai avem și după aceea, în funcție de timpul rămas, poate mai reluăm un pic din, mai avem o demonstrație, dar să vedem dacă îmi și iese că am modificat ceva de dimineață și cred că am stricat-o. Ok, atunci putem să începem oficial sesiunea de Q&A cu întrebarea lui Marius, care voia să știe dacă un hub egal un site. Da, este un site de comunicare. Haideți să vă arăt și practic. Dacă pur și simplu creez un site SharePoint. Haideți să intru în partea de administrare mai degrabă, de SharePoint, pentru că s-ar putea în cadrul companiei să nu aveți voi permisiune de creare a site-ului respectiv și în departamentul de suport veți crea pentru ceilalți colegi site-uri, de exemplu. Dacă voi crea aici un site, spuneam că este un site de comunicare, deci nu voi alege team site, ci communication site. Pot să plec de la un template predefinit de către Microsoft sau putem să definim un template specific companiei voastre cu tema de culori, imagini, sigle, da, ce vă ajută și mai mult să câștigați timp atunci când creați de la zero un site. Acum voi alege ceva simplu de pe site-ul Microsoft. Și folosind acest template, mai am de configurat ceva. Numele site-ului, haideți să-i spunem demo 1, ca să nu pierdem foarte mult timp. Ar trebui să stabilesc și un prim owner, o să mă trec pe mine. Provizionarea se va face în română sau engleză în funcție de limba pe care o selectați aici, adică dacă aleg Romanian acum, ar trebui să vină deja cu niște texte în limba română ca să mă ajute cu plasarea diverselor informații. Următorul pas este să îl marchez ca fiind de tip hub și după aceea, când mă duc la configurarea altor site-uri, pot să le asignez acelui hub. Da? Trebuie să definez cine este rădăcina sau cine este de tip rădăcină, ca după aceea să pot să vin cu acele ramuri suplimentare la nivelul hub-ului. Dar da, un hub este un site de tip communication. Și mai are Deci, o întrebare practic, dacă... Da, scuze, deci, scuze. practic, putem să avem un site de SharePoint sau și putem să avem și un hub de site-uri de SharePoint. Păi da, True? acesta este site-ul inițial
și după aceea îl definesc ca fiind de tip hub. Deci, Da, practic, vedeți că conectează și organizează mai multe site-uri SharePoint în funcție de atribute organizaționale, pe departamente, pe proiecte și așa mai departe. exact. Da, registrez hub site. Ați văzut că nu era în listă demo 1, deci nu puteam să asociez chiar dacă selectam un alt site. Haideți să mai creez și demo 2. Tot de tip communication, să iau ceva mai, un template mai subțirel și o să-l las sub site sub. Și o să mă pun tot pe mine ca și owner. Și până se creează site-ul, mai era o întrebare de la Petre, dacă structura este predefinită sau se poate adapta de la caz la caz. Un template vă ajută cu o structură, cu organizare, ca un template în Word, ca un template în PowerPoint, după care puteți să veniți și să reconfigurați după cum vă doriți acel conținut. Asta e rolul template-ului, să vă ajute cu un ghidaj inițial, după care îl puteți reconfigura. Și s-a creat și site demo. Dacă mă duc la configurarea acestui site și vreau să-l asociez unui hub, în momentul de față nu am demo 1 în lista asta, pentru că demo 1 încă nu a fost marcat ca fiind de tip hub. Ce trebuie să fac? Să revin la site-ul demo 1, scuze, și de la meniul de Register as a Hub Site, un simplu click îi va permite, o să-i spun cine are voie să facă chestia asta, da, un administrator, care să fie numele hub-ului și din acest moment pot să mă duc la acele subsite-uri care sunt de fapt proiecte ale departamentului respectiv și să le asociez acelui hub. Da? Aici la Hub Association ar trebui să regăsesc în listă demo 1. Moment în care de la nivelul hub-ului se transmit către subsite-uri eventualele elemente de template culori, în principal, iar de la subsite către hub vor pleca știri, în așa fel încât acel hub va agrega informații. Este situația de aici. Da? Sau, dacă vreți, asta de aici, unde demo 1 era hub-ul de IT și cyber security era acel subsite pe care l-am creat. Și informația de la nivelul acelui subsite va fi transmisă către hub. Marius, să ne spui dacă ți-am răspuns la o întrebare și până atunci trecem la o întrebare a lui Marian. Dacă aplicația de HR a necesitat scriere de cod? Aplicația de concedii? Da. Uh, uh, da și nu, aș putea spune, în sensul că Power Apps, una din suitele Power Platform, una din componentele suitei Power Platform, unde avem Power Automate, Power Apps și Power BI. Power Apps este modul de creare a aplicațiilor rapide fără a scrie cod în sensul adevărat al cuvântului. Este așa numită platformă no code, adică fără cod deloc, sau low code, în sensul că se scriu de fapt niște formule similare cu cele din Excel. Într-adevăr, e nevoie de ceva cunoștințe în zona asta, dar vă putem ajuta să generați astfel de aplicații. Există un copilot, un asistent dedicat în care puteți voi să încercați să-i spuneți vreau să fac așa, așa, așa și generează el un schelet de unde puteți să porniți. Da, deci sunt mai multe variante în care puteți să generați astfel de aplicații cu foarte puțin cod sau deloc. By default, pot să-i dau chiar și un fișier Excel dacă vreți, în care să se genereze o aplicație rapidă.
Copilotul, să arătăm copilotul. Haideți să vedem dacă... Ce voi face? Vă voi arăta neapărat copilotul, ci cum se poate crea o aplicație rapid pornind de la o listă SharePoint. Doar trebuie să aveți licența de Power Apps. Ar trebui să ajung la acest portal specific, make.powerapps.com, cu licența corespunzătoare. În planul E3 sau E5 există, la planurile Enterprise există aceste licențe, deci le puteți folosi rapid, iar în momentul în care aleg Create, vedeți aici Start with Copilot și e integrat, deci e un Copilot separat de ce știți în suita Microsoft. Este un copilot ca și licențiere separată, Copilot pentru Microsoft 365, dar dacă aveți licența de Power Apps, există în Power Apps un Copilot dedicat, dar aș putea să pornesc, de exemplu, de la template-uri predefinite și generează el lista SharePoint și o mini-aplicație, sau aș putea să pornesc de la conținut, de la Start with Data și a comutat pe un environment specific, cel de dezvoltator, asta ca să nu stric mediul de lucru și vedeți aici care sunt sursele rapide pe care le-aș putea folosi. SharePoint List, Excel sau CSV. O să aleg un SharePoint List acum și o să mă întrebe care este site-ul SharePoint la care vreau să mă conectez. Evident, trebuie să am permisiune acolo. Care este lista pe care vreau să-mi bazez informațiile. Și o să aleg ăsta de concedii. O să aleg lista de sărbători legale, o listă simplă, ca să nu pierdem foarte mult timp acum până generează el. Și ce face acest Power Apps? Generează o mini-aplicație cu 3 ecrane. Un ecran de browse, să văd înregistrările curente, un ecran de editare și unul de modificare. La Create App. Și de data asta chiar nu am scris cod. Lucian Dacă, întreabă Marian dacă e inclusă licența de Power Apps în M365 E3. da, nu sunt costuri suplimentare dacă folosiți Power Apps cu surse de date standard, așa numiți conectori. Adică dacă folosesc Power Apps cu SharePoint, e suficientă licența inclusă în E3. Dacă folosesc Power Apps cu Excel, iar și cu tot ce ține de zona de Office. Dacă, în schimb, vreau să folosesc Power Apps cu o bază de date SQL în spate, atunci am nevoie de o licență premium. Nu mai este suficientă cea inclusă. E, de fapt, un add-on care activează și conectorii denumiți premium. Da, și vedeți, acum s-a generat o aplicație în care pot să o rulez și să văd repede lista de informații existentă. Când selectez informația respectivă, îmi va da detalii. Dacă selectez, nu știu, Paștele Ortodox, îmi dă detalii despre Paștele Ortodox. A fost o listă scurtă ca să nu stea el să deseneze foarte mult. Dacă mă duceam la lista de angajați sau lista de cereri, aș fi văzut datele organizate aici. Și pot să interacționez, da, să modific înregistrarea respectivă sau să șterg înregistrarea respectivă. O să pun aici încă ceva, un 2, titlul nu era required, aici a văzut el ceva, o să pun niște bălării acolo, doar ca să pot să salvez înregistrarea. Avantajul aplicației create de mine e că nu am inclus acel titlu ca să încurce acum. Și dacă mă duc la SharePoint, la lista SharePoint respectivă de calendar, ar trebui să văd că era un Paște Ortodox 2 pe undeva. Ar trebui să fac și un refresh, scuze.
se actualizează undeva în spate, dar nu afișează informația instantaneu. Și trebuie să fie un Ortodox 2. Parcă am apăsat save. Întreabă Marian dacă știe aplicația de calendarul zilelor libere pentru România sau le pregătești tu anticipat. Este tot un proces în spate care se duce pe un site și trage zilele libere din România. Da, se actualizează automat. Le Pentru pot că actualiza probabil și manual. ai device-ul setat pe data și ora din România, mă gândesc, și atunci el știe să-și ia calendarul din România. Sau nu ține de asta? Nu ține de asta. Este un proces în spate, un Power Automate, care se conectează la un anumit site și acel site Mhm. oferă sub forma unui tabel aceste informații, după care le adaug aici. În momentul în care s-a modificat ceva, mai apare o nouă zi, acel proces care rulează periodic va actualiza automat informația de aici. Doar că e nevoie de licența premium pentru acel flux. Dacă mă conectez la o sursă externă, dar sunt în afara suitei Microsoft 365, am nevoie de o licență premium. Fără licența premium pot să editez eu manual toată listuța asta. Dacă o fac o dată și gata. Dar deci nu e complicat să editez lista asta de sărbători legale. Doar să o iau dintr-o sursă autorizată și să completez informația aici. Bun, mulțumim. Hai să trecem și la celelalte întrebări. Marius Barbu a venit tot cu o întrebare legată de hub-uri și site-uri. Dacă putem transforma un site deja existent într-un hub, chiar dacă nu era un communication site. Și din câte știu eu, putem transforma un site SharePoint deja existent într-un hub, indiferent dacă e un communication site sau un team site. Atâta timp cât este un site de top level și nu un sub-site. Again, nu contează dacă e communication sau team site, ambele pot deveni hub-uri și transformarea se face prin dashboard-ul de admin center și necesită drepturi de administrator. Da, dar chiar dacă din punct de vedere tehnic se poate, n-aș face asta, pentru că nu uitați cele două direcții pe care am tot insistat, collaboration și communication. Hub-ul de obicei este de tip collaboration, communication. Dacă vreau să colaborez, înseamnă că acolo am documente pe care vreau să le vadă un număr restrâns de persoane. Adică n-aș dori să transform un site de colaborare într-un hub. Da, dacă mă gândesc la o structură de site-uri de colaborare, da. Dar dacă o să vreau să-l duc către zona de comunicare, nu faceți asta. Aici poate n-am înțeles eu exact în ce direcție se ducea Marius, dacă acel site existent pe care dorește să-l transforme într-un hub rămâne în continuare de tip colaborativ. Și atunci răspunsul este da. Doar că vor rămâne cu documente dedicate echipei, nu pentru comunicarea către întreaga companie. Marius, să ne spui dacă ți-am răspuns la mesaj, te rugăm, la întrebare. Mai avem o întrebare legată de erorile care pot apărea în configurarea unei astfel de structuri, zice Lucian Stănescu. Din experiența acumulată, care sunt erorile frecvente în configurarea unei astfel de structuri? Și eu, când am citit întrebarea asta, m-am gândit prima dată la erori de pregătire și organizare, că astea apar întotdeauna în orice proces, lipsa unei planificări clare a structurii, pentru că creezi site-uri și
structuri în funcție de cum îți vine pe moment, fără să ai o ierarhie logică. Și asta poate să ducă la o confuzie în rândul utilizatorilor și la dificultăți în găsirea informațiilor și ca să nu facem greșeala asta, să nu le facem așa cum ne vine nouă, e bine să avem o arhitectură a informației de la început, în site-uri de hub, în site-uri de echipă, și cu asta vă putem ajuta noi. Ne gândim împreună la nivel de organizație, departament, ce conținut e comun și ce e specific și apoi creăm această arhitectură a informației ca toată structura să fie clară și logică. Cred că am primit o nouă întrebare. Deci, prima dată, partea asta de organizare și structurare și planificare înainte să te apuci de proiect. Apoi mai avem și amestecul dintre communication sites și team sites, că tot vorbea Lucian mai devreme. Se folosesc team sites pentru comunicare generală sau communication sites pentru colaborare, deci le switchuim între ele și asta afectează scopul fiecărui tip de site, că spunea el mai devreme că nu le-ar transforma neapărat într-un hub. Soluția e să ținem communication sites pentru anunțuri, politici interne, HR, etc. și team sites pentru proiecte, echipe și colaborare zilnică. Și noi am mai avut niște probleme în zona de permisiuni, de exemplu, dar nu pentru că nu le-a setat echipa corect în SharePoint, ci pentru că de-a lungul timpului echipele s-au schimbat, am achiziționat companii, alte companii au plecat, au ieșit din tenant și atunci se schimbă configurările. Ce se întâmplă? Poate accesul să fie prea restrâns sau să fie prea larg și atunci avem riscuri de securitate și confuzie. Se întâmplă destul de des ca oamenii din echipele de vânzări, de exemplu, să vrea să aibă acces la anumite prezentări ale echipelor de marketing și să nu poată pentru că permisiunile din spate nu sunt predefinite sau nu includ anumite persoane pentru că nu erau până atunci în companie și atunci trebuie să umblăm la acces. Soluția este să folosești grupuri în loc de permisiuni directe pentru utilizatori și cred că poate să vă povestească Lucian puțin mai mult despre grupuri. Am niște informații, dar pe partea tehnică el știe, cred, mai bine cum sunt organizate aici. Depinde și cât timp mai avem la dispoziție, având în vedere că ne apropiem vertiginos de 12:30, Cred că dar dacă sunt participanții de acord, cred că putem să ne mai lungim astfel încât să acoperim toate întrebările. Vă rog să ne spuneți dacă sunteți de acord, pentru că abia am intrat în zona asta de Q&A. Dacă vă interesează să mai prelungim puțin și să răspundem la mai multe întrebări, cu drag. cum de asemenea am pus pe ecran în cazul în care sunt persoane care nu mai pot să stea peste ora 12:30, poate au planificate alte întâlniri, puteți să luați oricând legătura cu noi. Colega mea Izabela vă poate pune în contact cu tehnicienii care vă pot ajuta cu răspunsuri la orice întrebare pe care o mai aveți, inclusiv partea asta de ce probleme ar putea să apară. Dar în momentul în care planificăm structura, putem să discutăm foarte detaliat și să evităm acele erori să apară. Pe partea Oricum, vă de trimit prezentarea pe mail după sesiune și conține și datele astea de contact ca să le puteți găsi ușor și să le aveți la îndemână în cazul în care aveți nevoie, deci nu vă faceți griji cu asta. Și întreba Marian dacă a fost înregistrată sesiunea. Da, vorbiți tot așa cu colega mea Izabela și o să vă dea toate detalii cum poate fi accesată. Sau revii tu pe e-mail, Izabela? Da, revin eu cu tot ce e nevoie. Perfect. Și acum revenim la grupuri.
am văzut că au fost de acord să mai prelungim un pic sesiunea. Din punct de vedere administrativ, întotdeauna este mai simplu să grupezi persoanele cumva logic în așa numitele grupuri și prin intermediul acelui grup voi da acces la informație. Dacă mă duc la nivelul unui site SharePoint, o să mă duc oriunde, chiar și la o simplă listă, da, cum este lista asta de calendar sărbători legale, dacă tot am folosit aplicația de concedii mai devreme, spuneam că aici, de exemplu, pe acest site, niciun utilizator nu are acces. Deci acest site este securizat de așa natură încât doar prin intermediul aplicației poate să ajungă utilizatorul aici. Ba mai mult, la nivelul fiecărei tabele în parte, pentru că aceste liste, spuneam, sunt similare unor tabele în Excel, calendar, cereri, drepturi și așa mai departe, pot să rafinez permisiunile la nivelul listei. Și în SharePoint sunt niște grupuri predefinite, owners, members, visitors, doar că la nivelul acestei liste se acordă permisiuni prin intermediul unui grup special, da, o listă de utilizatori care vor avea niște permisiuni speciale. Pentru anumite liste vor avea doar rol de de viewer, da, vor vedea doar informația. La nivelul cererilor de zile libere, aici dacă mă duc tot așa la setările listei, la partea de securizare, pentru același grup, permisiunile sunt de contribute, adică utilizatorul are voie să scrie în lista respectivă. Dar ca să nu stau să definesc aici cine ce are voie să facă, este definit un grup la nivelul Entra ID cu utilizatori care au voie să acceseze aplicația de concedii. Este un grup de security și prin intermediul acestui grup, care face parte din fiecare listă cu permisiunile corespunzătoare, când apare un utilizator nou, este un grup dinamic, de fapt aici nici nu mai trebuie să fac modificări, cum apare un utilizator nou este introdus în lista asta, dar pot să am un grup în care fac asignările manual. Acel utilizator primește drepturile necesare la nivelul aplicației de concedii și cu toată infrastructura din spate. Atât e de simplu. Da? Deci doar adaug utilizatorul acolo și restul se întâmplă automat. Mulțumim, Lucian. Întreba Petre dacă există și o ofertă de mentenanță după realizarea hub-ului, site-urilor și așa mai departe. Lucian, poți să mergi, te rog, pe site la pachete ca să apuc să vorbesc puțin și despre ele? Sigur că da. Cu mențiunea că, Petre, că da, putem veni și cu o ofertă de mentenanță complementar ofertei pentru fiecare pachet. Poți să te duci la ele în română, bine, nu contează oricum. Dacă hai, Nu o contează. lăsăm în engleză ca să nu mai pierdem timp. Bun, dacă în urma demo-ului lui Lucian v-ați întrebat cum pot să fac și eu asta mai simplu pentru compania mea, răspunsul este că am pregătit împreună cu colegii mei aceste 3 pachete de SharePoint intranet, care sunt clare, scalabile și ușor de implementat, indiferent de nivelul de maturitate digitală la care sunteți cu compania dumneavoastră. Pachetul Essentials este pachetul de bază pentru companiile care vor un start rapid și eficient. Vine cu un intranet SharePoint cu o structură predefinită, ușor de folosit, drepturi de acces configurate, un ghid de utilizare pentru echipă scris de inginerii noștri, integrare directă în Microsoft Teams și Viva Connections, ce va arăta Lucian în demo, și o oră de suport gratuit cu un specialist pe care puteți să o folosiți ca să trimiteți un tichet de suport sau pur și simplu să ne adresați întrebări. Deci toate aceste lucruri sunt cuprinse în pachetul Essentials
și le oferă echipa Optimizor. Asta e soluția perfectă dacă vreți să înlocuiți toate folderele haotice și comunicările dispersate pe mail, pe WhatsApp, pe Excel cu un sistem care să fie clar și fără efort de implementare. Mai departe avem pachetul Advanced pe care l-am gândit împreună cu echipa pentru echipe care au nevoie de colaborare pe mai multe departamente. Deci deja avansăm puțin și ne gândim să adaptăm acest SharePoint intranet pentru mai multe departamente din companie. Poate avem un departament de marketing mai mare, poate departamentul de HR are niște nevoi mai complexe de comunicare și colaborare și atunci venim cu acest pachet Advanced care include pe lângă tot ce avea pachetul Essentials, 5 site-uri dedicate care pot să fie, nu știu, un site dedicat pentru HR, un site dedicat pentru IT, un site dedicat pentru financiar. Intranet Hubs, care să ne ajute cu o navigare intuitivă, automatizări simple, o automatizare custom și integrări cu Viva Engage și Forms. În plus, aveți și 3 ore de suport gratuit pe care la fel puteți să le folosiți ca să ne adresați mai multe întrebări sau să vă ajutăm cu o problemă sau dacă aveți nevoie de mai multe informații. Iar pachetul Premium, care este custom, vine în sprijinul companiilor care au nevoie de scalabilitate, automatizare avansată și vizibilitate completă. După cum vedeți, pachetul Premium conține tot ce are deja pachetul Advanced, plus site-uri nelimitate. Dacă în pachetul Advanced aveam 5 site-uri pentru departamente, aici putem să creăm câte site-uri aveți nevoie. Poate aveți pe lângă IT, HR, marketing, financiar și mai știu eu ce departament, aveți nevoie și de un site dedicat pentru management, aveți nevoie de un site dedicat pentru board. Putem să creăm mai multe site-uri aici. Foarte interesantă este zona asta de custom automations care vine cu flow-uri complexe în Power Automate și în funcție de nevoile pe care le aveți în organizație, creăm aceste flow-uri automatizate ca să reducem munca manuală și să eficientizăm operațiunile. Avem integrare cu Power BI și Custom Apps, integrare cu Stream totodată. Avem un search customizat, va arăta mai devreme Lucian că nivelul la care ajunge search-ul e foarte țintit, astfel încât puteți să găsiți fără efort orice document aveți nevoie și training cu un expert SharePoint ca să beneficiați de experiența inginerilor noștri și să puteți să vă creați o bază de cunoștințe astfel încât să folosiți mult mai bine pachetele noastre. Iar acest pachet premium este customizabil, adică în funcție de nevoile companiei, putem să adăugăm sau să scoatem diferite opțiuni. Cam atât despre pachete. Nu știu dacă vrei să mai adaugi tu, Lucian, ceva? De la partea de customizări, pe aici la Automations, noi mai avem tot felul de registri, employee registri, care ajută departamentul HR să gestioneze informații legate de persoane, care
pe baza unor fluxuri automate, după aceea se provizionează în Entra ID, în așa fel încât după ce au fost toate informațiile adunate de departamentul HR, când s-a confirmat acel lucru, deja userul se va crea automat în Entra ID. Deci Întreabă procesele pe astea de onboarding, offboarding le putem automatiza. Da, asta era o soluție separată pe care noi deja o ofeream la Optimizor, soluția de Employee Registry, dar pachetul Premium conține și această posibilitate. De aia ziceam la început că e mai complex și complet. Întreabă De-aia e custom. Petre, da. Întreabă Petre dacă ora sau orele de suport se pot folosi pentru training. Sure. Ce putem să dăm într-o oră, adică ora respectivă de asistență gratuită pe care o primiți în pachete, poate fi folosită oricum doriți. Dacă vreți o oră de training, de prezentare, cum a făcut acum Lucian, facem. Dacă aveți o problemă specifică pe care vreți să o rezolvați, facem. Dacă vreți să fie o sesiune de Q&A cu întrebări din partea echipei ca să înțeleagă cât mai bine beneficiile și cum să utilizeze pachetele și intranetul de SharePoint, se face. Mai văzusem parcă o întrebare. Stănescu Lucian întreba cum e protejat la dezastre și dacă există un plan de backup și recovery. Da, sunt tot felul de instrumente, evident, nu sunt incluse în pachetele acestea Essentials, Advanced. Aici poate doar pe baza backup-ului pe care îl oferă Microsoft, dar sunt aplicații care pot face backup la nevoie în alte site-uri. Depinde, da, discutăm dacă doriți separat pe partea asta de backup și recovery. Aplicat, da. Ok, mai avem întrebări? Cred că am acoperit tot ce era până acum în chat și în Q&A. Da, în cazul în care mai sunt întrebări, nu uitați, aveți aici detalii de contact. Va Da, reveni puteți oricum colega să-mi mea Izabela pe e-mail. Da, o să revin cu prezentarea și dacă aveți întrebări sau vreți să achiziționați un pachet sau poate vreți mai multe detalii despre pachetul premium, puteți să-mi scrieți la adresa de mail de pe ecran, puteți să scanați codul QR și să vă bucuiți un meeting cu noi sau puteți să mă sunați direct la numărul de telefon și vă răspund cu drag. Cred că a mai apărut o întrebare în chat imediat. Nu era o întrebare. Ok, cred că putem să declarăm webinarul de azi închis. Mulțumim încă o dată pentru participarea într-un număr atât de mare și mulțumim în special celor care ați și rămas la scurta prelungire pentru sesiunea de Q&A. Sperăm că v-a fost folositor și că v-am stârnit interesul. Scopul nostru la Optimizor e să oferim atât când vine vorba de soluții și servicii, cât și când avem genul acesta de evenimente și webinarii, să oferim calitate și să oferim informații cu adevărat utile pe care oamenii pot să le folosească. Nu vrem să pierdem timpul nimănui, astfel încât am încercat ca în această oră și jumătate, care, mă rog, s-a prelungit, să vă oferim informații cu care să plecați și să vă aducem un plus valoare. Eu am fost Izabela Matei, again, marketing și sales manager la Optimizor. Ne-am bucurat de skill-urile de prezentare ale lui Lucian Constantin, DevOps Engineer Optimizor. Încă o dată vă mulțumim foarte mult și revin eu pe mail cu prezentarea și dacă aveți întrebări puteți să-mi scrieți oricând. Mulțumesc și eu, o zi frumoasă, la revedere! Zi frumoasă, la revedere!